Am venit aici rezervația națională din Chei. Părerea mea este că datorită extorsiunii care s-a degajat într-o apă S-a creat o peșteră. Nu rupeți plantele. Aici avem un semn în care spune să nu fumăm iarbă. La POP 2. Coordonatorul șef Kalenji Cheșoa în față vrea să pornească spre peștera din față. Acest pod pare șubred, dar nu e. Destul de rezistent. Și nu e ăla, unde fugi? Ce cărare, mă? Calmați-vă, mă, ce cu voi? Uite, acolo se face o ședință foto în natură. Intrăm în peșteră? Opa! Uite, Alex, o piatră care cred că s-ar putea să-ți placă mai mult. cred că avem pumere aici. Aici avem un fel de... nu știu. Aici să ascundeau ăștia, știi, când ploua. Aici ai spart pidifierea peșterii? Și pula mea cu vă. Sandilăilor. Deci nu este mare lucru în peștera asta, nici măcar un liliac. Acum a venit tocmai liliacul, uite, să uite și la peșteră. Caută tovarăș. Ce să fiu, dar uite, ăsta e de fost. De lilieci. N-au, mă, că n-au sârme de alea pe care se agață. Cum asta acum 2000 de ani ce faci, mea? Era bilă, cred. Acum 2000 de ani ai dreptate. Acolo în sus era bucătăria, baia aveau aici. Și living-ul. Living-ul care era un pic în pantă, dar s-au obișnuit oamenii să stea în picioare în pat. Și mai avem noi aici. Aici era... Nu, mă, aici era de baraua. Aici își puneau... Dorințe. Corect. Își puneau dorința de a avea mâncare în fiecare zi. Și cămara era plină de pietre. Ăștia cred că făceau sală ca și Alex. Aveau cămara plină de pietre. Era sala de Așa. O să punem un pic pauză până mai găsim un loc interesant. Reluăm filmarea cu Deni la portavoce. Da, vedeți o piatră care a căzut peste un om sărman, om, și a rămas picioarele afară. Da, adică 2 pere de cizme. Da, mă, dar era mai mare că a căzut piatra pe el. Da, mă. Deci aici este o abrupt. Da. Omul care uitați și la picioare că... Și niște curioși n-au mai putut și chiar au căutat să aduce mărime, purtat domnul. Deci, piatra respectivă, căzând cu o viteză direct proporțională cu gravitația Pământului, l-a storcit. Dar îți dai seama că asta e țărani încât tot ea și mai să vadă dacă avea dește sau fiare în picioare. Ăla era olog și au tăiat cizma. Au tăiat cizma în care avea operația de ologiune. Corecție la picior de lemn, putem spune. Corect, dar era de fier. Da. O să oprim iar filmarea pentru până găsim un loc mai interesant. Nu știu cine și-a lăsat peturile în dreapta tatălui, dar acolo sunt peturi. Fiind rezervație naturală, peturile cresc direct proporțional cu frunzele. Trebuie oprit și admirat acest vârf. Sufragerie. Ce bine ar merge, a? Te uiți la el în timp ce vezi meciul Franța-Olanda. Da, televizorul să fie după. Bă, ești nebun, au picat Franța și Olanda în aceeași grupă la mondiale. Și numai una pleacă din grupă. De? Nu, Olanda stă acasă, simplu. Ce vorbești, mă? Ținând cu Ungaria pe locul 4 într-o grupă cu Turcia și nu s-a calificat la... Da, mă, dar ei își revin. Deni, ia explică-ne cum descrii experiența sexuală în prima experiență sexuală în 3 cuvinte. Cum? 70 de lei, în caz că n-ați auzit.
Aici se face pit stop de obicei. Se oprește, se vorbește despre familie, fotbal și așa mai departe. Și după Puteți vedea. restul naturii. Da, eu când am luat numerele așa, să fac pe Facebook, gata. Da, mă, dă-mă, poți să le ștergi. Că Ce aia Facebook, mă? mă apuc acum. Bă, ăsta e traseul roșu? Traseul roșu pe defileu sau pe o creastă și pe alta. Și mi-am dat seama de asta pentru că este un semn roșu. Aici, uitați-l. Și ne aflăm aici în defileu cheile Turzii. Da, mă, îi dau transmisiune pe YouTube live. Nu ne întrerupe nimeni. Atâta timp când nu sunt manele, nu ne întrerupe. Ce părere aveți până acum, dragi oșteni? Ok, bună părere. Bună, părerea e bună. Defileu nu prea. Frumos loc, ca de oameni. Ia auzi. Domnul Alex, Da, spune vă rog. ce părere ai despre defileu cheile Turzii? Părerea mea este că acest loc minunat ar trebui să... Ar trebui să vezi tu de treaba ta, mâncare. E frumos aici, mai venim aici. Da, pula mea, ești nebun. Bă, calmează-te că scap camera și telefonul și microfonul în același timp. Și după aia n-am făcut nimic. Ce părere aveți despre fetele de la festival? E frumoasă, dar e multe rebuturi. Berea e calde. Berea e calde, micii s-ar putea să răcească. Micii au fost stricați, de fapt, nu mai... Deci erau puțin verzi, dar nu mi-am dat seama de ce. Ce vorbești, mă? Verzi erau pentru că nu vedeai tu berea bine. Nici erau verzi că nu erau copți. Corect. Am vomitat albastru, nu știu dacă e normal, da. Păi, culoarea albastru din ce culori le obții? Din culori primare, care albastru, roșu, galben și cam atât. Atât? Că nu mai știu. Doar 3 culori primare Și cunoști? mai e una, dar îmi scap acum, îmi stă pe limbă, dar Lasă să scape. am înțeles. O să continuăm cu interviul Am înțeles. după ce servim, după ce servim publicitatea. Publicitate. Ok, dă-i Publicitate, i-am dat drumul. Deci, tigaia dry cooker. Întreabă-mă, orice dorești, dacă ai vreo curiozitate. domnul- Lasă, nu am nevoie de întrebările tale, îți răspund eu. Așa, zi, fără întrebări. Când am tigaia dry cooker, nu trebuie să mai văruiesc. Nici nu trebuie să mai chinui să nu-ți chiar. De când am tigaia dry cooker, nu mai îmi trebuie nimic. Nici aspirator, nici motor, nimic. E uimitor. Crede-mă, face minuni. Tigaia dry cooker, o mâncare, poți dacă- pune pe foc și ea arde. Și goală, și găsești mâncare în ea la sfârșit. Crede, este uimitor. Vin vecinii și o probează. Ca pe nevastă mea. Așa, și ca să revenim din publicitate, Necesită puțin atenție. deci, atenția necesară pentru acest defileu este egală cu 0. Ținând cont că bere nu este aici, singurul minus care pot să-l descriu la peisaj că nu se vinde bere. Rece, corect. Apa fiind relativ călduță, ținând cont că am făcut baie în continuu de când am venit aici. Ca să nu rămână pauze de vorbire în interviu, o să ocup eu locul cu niște cuvinte așa degeaba, știi, așa degeaba. Lipsește o persoană de aici, când o să vadă filmarea o să-și dea seama cine e Denis, futu-ți crucea ta. Așa, trecem peste. Nu o să aibă răbdare să uite la Ei, lasă că... Exact, îi dăm link cu minutul X. Deci defileul mai este o țără, un picuț. Denis este în continuare la o zi urmă. Da. Nu contează, lasă că rezolvăm noi problema. Acolo sus în crestele alea nu urcăm. Prinde și noi semnal, nu de alta. Exact. Oșteni, înainte cu tupeu.
Străini. Străini. Erau străini ăia. I-am recunoscut după ochelari. Erau mai scumpi decât încălțările. Să continuăm cu... scuzați gălăgia, nu putem opri sunetele pe fundal. E o mini gondolă cascadă aici. Hop. Și cu voi, mă. Vezi, dacă mai are cineva ceva de zis, eu rămân fără cuvinte direct proporțional cu berea, adică rămân și fără bere. Cum se zice în limba romena aici la voi una grande locațiune? Asta, în caz că n-ați înțeles în italiană, înseamnă bă, ce fain-i, mă! Îmi fac bărbații seama. Alex, la montaj. Alex tocmai s-a simțit ofensat pentru că cine știe cunoaște. Și montajul este direct acum pus. Transmitem live, fără montaj, fără nimic. Doamne, exact. Asta nu strucuri. Asta nu strucuri. Aici e adevărat. Exact. Deci dacă... Dry Cougar chiar face cartofi prăjiți fără ulei. Bă, n-am băgat publicitate, calmați-vă, nu vreau să știți... Stai product placement, nu. Să-și dea lumea seama că actori din publicitate joacă și în reclamă. Product placement. Corect. Termină prostie. Ce cu funia asta aici, mă? După cum vă Ghidul puteți da nostru, seama... cu bască. Nea Daniel. Ce cu funia asta aici? Voluntar Salvamont, domnul Daniel. Aspirant. Și pula mea se întâmplă aici. Un accident nu trebuie să fie. Asta din greșeală a lăsat-o cineva, a? Ținând cont că e ruginită într-un mod avansat în partea stângă, s-ar putea să fie lăsată de mult timp aici. Și avut vedere că aici apa pare să fie destul de adâncă. Legenda spune că apa are Ar fi numai bună să sărim în apă de pe ea, nu? 3 metri. Da, Cred că dacă... asta e ca în caz de intervenție, știi? Să poată să ridice Dacă aș ști că apa are mai mult de jumătate de metru aici, Și eu sărit. Da, a sări lejer. ar lejer. Eu zic să aruncați o piatră să măsurați ecoul. Auzi o piatră. Care sare? Bă, nu vă hotărâți toți odată. Adică hai să ciobim din stânca asta. Alex, un pic. caută cu molovan. Uite ce câine frumos. Asta e Jack Hit versiunea pe alb. Cuțu. Ei, da. Da, mă. Da, se poate. Se poate. Ieri, în caz că nu știați despre ce e vorba, s-au pierdut 3 fete și un câine. Acum am aflat cum arată câinele. Aseară încă nu se știa, fiind noapte, n-am văzut câinele. Și cu tine, mă? N-ai că dă bine pe picior tot timpul. Cum? N-ai că dă bine pe picior tot timpul. Corect. Uite-ți mai izvorul. Daniel, nu izvor. Deci, de aici să bea apă în mod repetat. Pentru că nu poți bea odată tot. Gara. Adă, Aici să vezi că mai în față ăla de la adă că este un... ăla ce curge pe stâncă, știi? ci că ăsta e izvor. Aseară mă pișam mai cu viteză decât izvorul ăsta. Măi. Mamă, ținând cont că versantul e mare. O să pui o publicitate să poți să te adapti. Da, o să facem publicitate aici să ne adăpăm. Deci, după ce ne-am adăpat, continuăm traseul prin frumoasele chei. Hop! Fiind mai tumultos traseul aici, cu stabilizarea camerei o să fie o problemă, în rest ok. Nu trebuie să mâna de la volumul de alcool din sânge. S-ar putea să fie volumul de sânge din alcool, ținând cont că e duminică. Câte 12 fără 15 minute. Aici să vă pregătiți, dar sigur nu mai găsim bățul ăla, dar vă arăt unde am pierdut. Aici ai pierdut un băț acum 10 ani, a? Nu, anul, ce anul trecut, acum ceva luni. Și nu mă lăsa să cobor după el. Bă, ce oameni nesimțiți. Așa e. Și aici bățul? Nu știu. Hai Probabil că... s-a făcut util unui grup de salvamontiști. Da, și-a coborât ei după el. Ei.
Ținând cont că aici se mai aruncă lumea, le-a dat și un cablu. Da, mă, în BNG, mă, nu avea cum să-și asume riscul. Să mă lasă să suport, bă. Ce la risc? Uite acolo. Unde, mă? Acolo sus. Aici? Și era un pe acolo, pe undeva. Deci unde vreau? Acolo, cumva. Și numai aici, cu opțiunea, nu știam cum fac, dar făceam lucrul. Ținând cont că mai dat de niște peturi. Am mai găsit niște peturi în rezervația asta. Peturile cresc aici ca și frunzele. Aici se colectează peturile pentru bere. Aici se adună peturile, nu? La colecție. Aici se cresc peturile. Dacă nu știați, uite și o grămadă mult mai frumoasă, ia de-te un pic, mă. Da, e foarte frumos. O grămadă mult mai frumoasă de peturi. Aici e locul lor, habitatul lor natural. Cum ar fi aia, să apar și eu într-o poză cu mușchi. Da. Să-l punem pe Deni într-o poză cu mușchi. Uite. Nu. Da. Da, ce ăla-i, da? E alta? Nu trebuie. Moca? Am două. Și așa la spate. Îi sparg și o să-l vând. De bun, calmează. Da, cine ascultă treaba asta nu vreau să-l vând de bun. Alex, care își face selfie-uri în continuu, ținând cont că e direct proporțional cu telefonul. Ce facem? Continuăm drumeția sau facem pauză? Păi hai să continuăm drumeția. Aici se schimbă drumețiile ca și trenul șina. Și de aia trebuie să stăm o țără. Ce macaz. Macaz, ce-o fi ăla. Deci, pentru prima dată de când am început procesul de a traversa defileul, am ajuns în fața turmei. În momentul ăsta eu sunt măgarul. Hai care va în față. Măgarile ăștia la doi biserici. De obicei, măgare în față și nu în spate. Ce e aici, măi? Aceea stâncă și o filmez din mai multe direcții. Ce bine ar fi să-mi pun corpul în apa aia rece, acolo să mă răcoresc o țără. Uite-l, Deni, e persoana aia cu clop de acolo, care își face poză la mușchi. Uite-i, în habitatul natural. Adică nu e natural că Deni bea apă. Asta e o eroare de sinteză. Revenim la normal. Hai să procedem. Fiind umbră aici și ea, este mai bine decât să stai cu cortul pe platou. Mama, am mai găsit o peșteră. O să intrăm, adică altă casă. Sper să aibă baie ăștia, că mă scapă. Deci nu-i peșteră. Asta era un fel de loc unde se adunau mai mulți ostași. După cum vedeți, aveau un cort înainte acolo pentru că și-au lăsat o chestie de fier. Vreau să dai la gaură, nu? O să începi, dai gaură. Uite gaura. Da, dacă te Poți să frumos acel croissant acolo. fac o comparație de găuri cu o fostă de mea. o cunoștință pe care o știm toți. Nu cred că
Nu cred că am probat-o, dar să ne imaginăm care arăta. Mare și umed. Umed de transpirație. Dar aia că e atât de grasă încât dacă vrei să o fuzi trebuie să arunci pe altă cu făină să vezi unde se udă, ca să vezi unde va spurma. Băi, Și Deni acum reproduce glumele ce aveam noi la ora 9. Deni, glumele astea le-am mai auzit o dată cu 2 ore. Și filmul ăla în timp ce tu dormeai. În timp ce tu dormeai, Din bacul ăla tu dormeai. eu am găsit altă cărăruie. Ei s-au dus înapoi. Deci, să continuăm procederea prin defileu. Mai este? Deci mai este. În următoarele 5 minute o să schimbăm cameramanul cu tot cameră. Aici traseul de via ferată. Pe unde, mă? Începe pe acolo, pe undeva. Acolo e școala Turdeanu, uite că se cață băieții. Unde pula să cață băieți? Uite-l mă acolo, sus în top, aproape în top. Uitați-l. Aia e școala Turdeanu, vreo 3-4 trasee acolo. Ăla de acolo cu șapcă. De-aia zic că după la steaua polară, pasărea polară. Și de acolo începe via ferată. Deci calea ferată începe de acolo, traversează stâncile de 2 ori și ajunge acolo în vârf, unde este o gară. Aflat într-o apă. În renovare gara respectivă, nu vă uitați mai bine la ea. După cum vă ziceam, cameramanul tot camera o să se schimbe, pentru că asta e, nu mă plătesc așa bani să filmez așa mult. Și nu mai am nici baterie cu aia, ești prost? Încet. Încet cu pietrele astea care alunecă, fiind călcate în picioare de mai mulți oameni. Bă, nu cred. Nu e foarte adâncă. Aici spun eu. Nu e adâncă, mă. E adâncă, mă, vezi? Bă, după liniștea care Ne înconjoară. face, da. Eu nu cred că e adâncă. Te lingi, ba, da. Maxim 1 metru are. Tu ești șeful sau șeful? De fapt nu contează. Ce, mă? Acolo să vii la escaladă. Da? Înseamnă că să mai vizitez locul ăsta frumos. Da. Numai să spui, dacă îți spui opțional. Ai de ales între lupte, nu știu care și escaladă. Escaladă, normal. Lupte ai mai făcut în copilărie. Da, da, nu, că știu așa bătaie, că am mai luat. Escaladă n-ai luat la picior. Bătaie știu. Așa, ca să trecem peste Am și o poreclă în copilărie, mi se spunea tobă. tobă. Te băteau toți. Așa. În momentul ăsta o să ne luăm rămas bun de la restul drumeției. Era miliarde, ești ca tradioanele de fani care ne urmăresc acum. Corect. Sper să nu vă dezamăgim. Reportajul trebuia să fie cel puțin o oră ca durată în timp, dar pentru că și deoarece da. Băi, de nișe, Aveți aveți câteva cuvinte de spus fanilor? Da. Vă iubim. Ok. Tu, domnul Escaladă? Da. Ok, da. Și Alex iubește doar bărbații între fani. Să creadă în noi. Noi suntem... Deci Alex a adresat doar partea masculină Segmentul la masculin al fanilor. Umflăm până acolo să vedem. Alea și acolo. Știți voi vorba aia? Adio.